vreau să mulțumesc tuturor pentru acest Oscar. Yo! Din 4 pe 1 încă merge. Ce faci, mă? Ne-am stat aici cu toți băieții, unde a plecat, mă? Unde a fugit ăla? Să-și ia, a uitat taxele, fraierul. De ce idiot. Avem una bucată alfă, una bucată pisică care a fugit pe acolo, E93 și Dodge, nu? Pisica are ulei, țineți cont, pisica are ulei. Incredibil. Și supea și în ea. Aia e important. Mai avem 10 litri, 8 litri de ulei de rezervă pentru drum. Ne până la drum pentru eveniment, am înțeles, da. Ia spune, domnul Roșu, trage pisica asta periculoasă? Trage să moară, e de bun. Eu zic că să dă cu Leon, nu? Eu dă 4-5 sate, e de bun, de minte. Bă, dar arată mișto măcar. Da, măcar să fie frumoasă dacă dă cu tine. Da, băieți, deci am ajuns la Slatina, am ocolit centura aia care e foarte nașpa, știu eu un drum până să ocolesc. Și mergem pe drum și ai înțeles tu și nu mai spun șiuri. Și ăsta sunt eu. Dacă vă convine cu șiurile mele, uitați-vă în continuare. Și dați un like. Și un share. Și un follow pe Instagram. Și un share, și un comment, și subscribe. Și dă toate la pachet acolo. Și cel mai important să nu uitați de clopoțel ca să vedeți primii toate episoadele care urmează. O să avem foarte multe episoade, foarte multe proiecte și o să iasă blană. Ce ai pățit, mă? A? Roșule, te calmă? Da, mă! Nu vreau mă să capăt. Lasă-mă așa, da, frate. O capătăm în spătorie. Hai că face asta COVID, ești nebun. Face COVID? Unde ți-a plăcut cabrio? Nu ai mergi un kilometru. Acolo când se încălzește un pic. E frigoleacă la băiat. Da, băieți, deci am ajuns și pe la Craiova, suntem pe centura acum. Pisica Johnny încă supraviețuiește, surprinzător. Ia zi-ne, poate, cum e? E bine? Bă, e bine. Îți place la plimbare? Da. Mă bucur că îți place. Deși pisica, cred că o dăm în urmărire, că nu... E în spate, le-am văzut eu. Felix e în față, pisica în spate cu Dodge-ul tot în spate. Ideea e că pisica încă merge după ce și-a luat de la Johnny 4 din 4 pe 1. Încă merge. Nu știm cum, nu știm de ce, cum e posibil, dar din 4-1 și încă merge. Ce, mă? Ce? Are presiune mare vietul ăla. N-are că e colantul, bai, credeți că e belcată și e foarte șmecher. E foarte șmecher colantul ăsta, bai, credeți că e belcată, vă garantăm noi. Uite cum te de apă după aia nebun. Păi da, mă, normal că și aducem noi această selecție. Deci colant, mai credeți că e belcată, mă uitați că dă ușor să spală și dă ușor să curăță. E ce trebuie, scurtul la vânzare. Salut băieți, am ajuns aici la eveniment cu toată echipa, aici pe spate. Bam, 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 bam. Bam, Bang, reclamă. bam, reclamă la Burn. Reclamă, Ascunsă. reclamă ascunsă. Vino reclamă și tu încă, bagă-te aici. La ce-mi vârtea? Salută și Cureaua pe la ăștia. Da. Salută și tu fanii mei. Bună.
Nu știu dacă sunt și ai tăi. Poate sunt și ai tăi pe acolo, cine știe. Mi-a dat și mie 2-3 share-uri. Nu o să live, nu. E pentru vlog. O să prezentăm mașinile acum și vedem ceva mai vine mai încolo. think I'm overdosing. I think I'm overdosing. I think I'm overdosing. I think I'm overdosing. It's getting stronger. I think I'm overdosing. I think I'm overdosing. Deci, vă prezentăm, lasă-mă un pic. Vă prezentăm acest BMW urât. Așa vă spunem cât de urât e, zi-mă cât de urât e. Foarte. Foarte urât, deci e urât bine cu spume, nu înțelegi ce a avut în cap proprietarul când a făcut-o. Și E un prost. prostul care l-a asistat mai prost decât proprietarul, înțelegi? Ce mai mare Am prost. asistat, mă? Da, Asistat? asistat, da. Așa, Mai nou sunt asistent, da? asistent meu personal chiar, da? Ia. Gata, taie, du-te, drag. Then I'm overdosing. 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 I think I'm overdosing. I think I'm overdosing. M-am înscris și eu la acest concurs. La ce la concurs? categoria Moșoroși Cocoțați. Nu am niciun rival, toți sunt mai tineri de 70 de ani cât am eu. Mai este o babă, a trecut cu trenul pe acolo, s-a dus cu rata de... a venit ăsta, du-te mă, că strici Ce interviu. mă, ce interviu? Du-te, păditule, pleacă de aici, lasă-l, vedeți. Ce interviu? Îl vedeți? Îl vedeți, da? Vă știți câte veri are? Are aproape 50 de veri. Nu, 70. Nu, minte, 50 cent, 50 cent, 50 cent. Și uite cu ce cap are. Așa. Interiorul este custom? Nu este custom. Folie pe spate aveți? Nu. Omologare aveți? Pentru folie? Omologare pentru evacuare aveți? Da. Jantele sunt omologate? Da. Evacuarea nu e omologată. Jantele sunt omologate? Acum vine întrebarea altă. Cauciucurile sunt omologate? Nu. V-am spus? S-a spus, Am spus. s-a spus. Atât. Atât. Nu mă fac să-l omologhez. Salut, Răzvan. Salut. Nu mă fac să-l omologhez. Omologhez. Then I'm overdosing. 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 I think I'm overdosing. I think I'm overdosing. Cum vedeți aici, mașina nu e de alergat sau ceva de genul. E expo. E doar, nu știu dacă m-a auzit de la vânt, stați să închid geamurile. E doar de expo, dar mașina nu este alergată. Mașina s-a mers în regim normal. Și aici asta bine nu este alergată, nu deloc. Asta bine chiar nu este alergată. A ei, da. Chiar nu e. După cum vedeți, s-a mers în regim normal, nimeni nu a alergat mașina. E eveniment expo, n-ai de ce să te alergi. Nu-i așa? Nu, păi nu, noi acum stăm la expoziție, acum nu vedeți, acum stăm pe loc de fapt. Exact. Este o iluzie optică că noi mergem cu mașina. E green screen. Da. M-am distrat, ce pot să spun, ești bun pe efectele, poate. Da, știu. Îți place și cum gesticulezi, cum fac? Da. Dar vezi să bagi ăla, cum se zice, zi-mă tu că am uitat. Efectul de sunet la mașină, înțelegi? Că se audă. Da. Înțelegi ce zic? Da. Vorbim de îmbarcare, știi? Înțelegi? Da. Așa, bravo, mă bucur. Acum chiar suntem un mergem ca băieți, nu s-a alergat nimeni. Și o să vă las, o să vedeți că nu se vede nici măcar o diferență între green screen și asta. Exact. Da, băieți, deci ne-au spart, gen domnii polițiști, eram prea mulți,
S-au dus unii cu stens într-o parte, unul cu paint într-o parte, unul cu știe într-o parte, deci ne-am împărțit. Voturile de la public o să le anunțăm, o să le anunțe ei după aia, ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat. Până acum tot ce știm este că avem best stance cu pisica Caprio, deci un premiu este la noi acasă. Până la data viitoare, Like, share, subscribe, comment și clonțopelul neapărat. da, clar, și lăsați comentariu dacă credeți că mai luăm un premiu sau rămânem de cu stensul la pisică. Pa, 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 pa. The next day. Vreau să mulțumesc tuturor pentru acest Oscar. O să beau șampanie din el, vă promit, băieții de la Street Glow. Mulțumesc familiei mele, Predescu Rebel Custom, pentru sprijinul acordat pentru a face pisica în stare să ia premiul ăsta, pentru că știm cu toții cât de praf e pisica în momentul de Deci, față. ce premiu a luat? Ca să Locul arătăm întâi- la Locul lume. întâi Stance Nation, cea mai joasă mașină de la Street Glow. Am înțeles. Mai După avem, care mai avem aici, ce avem aici? locul 2, Predescu, Felix pentru aspect, Așa. o alfa. Și ultimul Și loc. avem, nu în ultimul rând, locul 2, mașina noastră favorită, Argeș 96 Rebele, E93-ul al lui Roberto. Deci am luat 3 premii Am într-o luat 3 singură zi. într-o zi. Ca băieții așa. Poți să vezi Elegant. faza care ai vrut să faci tu? Ce? Fratele meu a vrut să facă o glumă pe YouTube, că o să luăm 3 într-o zi, o glumă, dar noi am luat 3 într-o zi. Așa. Deci clickbait. Ca băieții. Ca băieții, E așa. un clickbait real. Da, ce să mai încolo și încolo. Deci asta a fost evenimentul băieți. 3 Am venit cu 3. 3 din 4, că noi am fost cu 4 mașini. Da, 3 din 4. Am 4 nici nu trebuia să concureze, dar mă rog, era mașina de staff. Așa. Deci toate sunt bune, toate sunt frumoase și noi Până data mergem viitoare. mai departe. Lugeam, fraiere!